Dacia Plant vă prezintă Enciclopedia Plantelor. Timpul e instrumentul cu care lucrez împreună cu plantele. Toată natura, de fapt, ne duce la timp și la ritmuri. Până la urmă, un factor care eu cred că e important în vindecare e poate reîntoarcerea și reconsiderarea asta a timpului. Timp care e înmagazinat în fruct, în frunză, prin ciclicitatea asta, prin anotimp, prin succesiunile astea, totul e timp acolo. Și tu trebuie să-ți aloci timp pentru treaba asta. Știi că până la urmă bolile contemporane îs din cauza că noi nu mai considerăm timpul ca fiind desfășurarea a vieții noastre. Totul e presat, totul e compactat, totul e nebunie și de fapt, neținând cont de el, nu mai ții cont de tine. Am probleme cu ritmul cardiac, mă duc spre 45 de ani, bat clopotele, nu știu cum. Mă gândesc ce să fac, nu? Și mă uit acolo, păducelul, frumos, Crategus monogy, da? Sau Oxyacantha. Fain, am acolo exact remediu și după culoare pot să-ți spun că îi legat de circulație, îi legat de tonificarea mușchiului cardiac, înțelegi? De reglarea ritmului cardiac. Că cu vârsta, cu stresul, cu totelea, nu mai mere ceasul, știi, se uzează piesele. Ăsta e un fel de lubrefiant, poate nu zic bine lubrefiant, dar ceva care îi face bine. Și aici, uite, un an secetos, dar care le-au făcut foarte bine. Crengile se îndoie sub greutatea bobelor de păducel. Îi aici, e la 2 pași. Păducelul e un exemplu foarte bun, care se folosește la tot felul, numai la ceaiuri. Toate plantele astea, dacă cineva le-a studiat, o găsit compuși fenolici, carotenoide, temirce substanțe, unele identificate și denumite după plante. Fructul e astringent, e bun în gargarisme, în tot fel de chestii, dar aurul la el ăsta e tonic cardiac, foarte bun pentru afecțiunile astea de circulație, care sunt boli moderne, tu vezi. De ce să nu aleg lucrurile astea? Îți spun de ce nu le-aș alege, dacă nu le-aș cunoaște. De ce să nu le cunoască lumea? Că în linii mari despre natură și științele naturii și mediu și așa mai departe se învață la școală. Cum se învață? Dar oare nu-i păcat să pierzi resursele astea care-s la îndemână? Că, de exemplu, păducelui în rețetele la nu știu câte Dumnezeu de medicamente. O grămadă din plantele astea care le vedem așa pierdute pe aici prin natură, de fapt, unele dintre ele sunt bază la N medicamente. Dacia Plant v-a prezentat Enciclopedia Plantelor.